Vă salut, dragilor! Bine ați venit la un nou clip. Mă bucur că sunteți aici și că mă urmăriți în continuare. Am văzut că ați fost super extrem de interesați de ultimul meu clip, de fapt penultimul meu clip despre bănci. Puteți să-l revedeți aici pentru cei care nu l-au văzut. Cele 17 bănci care ne-au răspuns referitor la criptomonede și cum relaționează ei cu clienții în acest domeniu al criptomonedelor. Și pentru că din cele 17 bănci, practic, aproximativ 5 ne-au declarat foarte deschis că ele nu au nicio problemă cu acest fel de tranzacții și că acceptă bani din exchange-uri de criptomonede. Am zis să vedem ce alte soluții avem pe piață pe acest domeniu, să nu mai stăm cu grijă că ni se blochează contul, că nu poți să faci nu știu ce tranzacții, că trebuie să ai tot felul de dovezi și să avem probleme în a tranzacționa bani prin exchange-uri de criptomonede, să-i scoatem sau să depunem, nu contează, și să avem totuși ceva mult mai practic. Deci ceva care să unească toate aceste servicii, poate într-un singur serviciu sau într-o aplicație, ceva de genul. M-am interesat și am găsit pentru voi o aplicație care este la început de drum și care arată extrem de promițătoare și vreau să vorbim despre ea în acest clip. A apărut foarte de curând, are câteva luni de zile, este în plină dezvoltare. Mover se numește. Vă las aici linkul de la site-ul lor. Vă rog să intrați să citiți mai multe. Nu o să pot în aceste 10 minute să spun tot ce ar fi interesant de spus despre ei, dar vă promit că mai fac un clip, cel mai probabil ceva mai lung de 10 minute, despre acest sistem practic, pentru că nu pot să spun că este doar o aplicație sau că este doar un exchange sau că este doar un portofel. Este mai mult decât atât și o să vedeți treaba asta. O să încerc să vă spun în linii mari în acest episod, să zic așa, despre această aplicație. Mi se pare foarte drăguță pentru că e total diferită față de tot ce am văzut, este total diferită față de tot ce oferă băncile clasice pe acest domeniu și este absolut normal să apară așa ceva și probabil că or să apară și alte companii care o să ofere servicii de genul acesta, dar bineînțeles că timpul ne va spune și ne va arăta toate aceste lucruri. Să revenim la Mover. Mover este o chestie foarte interesantă pentru că e ca și cum ți-ar fi citit gândurile și problemele din piață, dorințele clienților, le-au luat pe toate, le-au băgat într-un blender și au încercat să scoată un produs aplicat foarte bine la problemele pe care le avem cu criptomonedele, cu tranzacțiile, cu portofelele, cu tokenurile și așa mai departe în aceste zile extrem de incitante pe piața de criptomonede. Mover sau Neobank este un sistem. Aș putea să-i spun că e o bancă pentru criptomonede, dar nu e doar atât. Este ceva mult mai complex. Este un sistem care acoperă mai multe servicii. Și avem așa. În primul rând, ce mi se pare foarte interesant, aplicația lor, deci aplicația de mobil, Android și iOS, suportă în primul rând portofel pentru mai multe criptomonede. Deci nu este dedicată, au și un token, se numește Move și nu suportă doar criptomonedelor, putem să avem și alte tipuri de criptomonede. Asta odată. 2. Poți să-ți faci card. Iar e o chestie foarte bună. În această vară, cred că undeva din iunie, o să poți să ai și un IBAN atașat acestui portofel. De asemenea, poți să depui bani, să-ți faci un fond în care să-ți ții banii și să primești dobândă pentru acești bani.
Deci, practic, au luat ce este mai bun din mai multe domenii, da? Și au făcut o singură aplicație mult mai concretă și mai utilă strict pe necesitățile clienților din zilele noastre, ceea ce este fantastic. E foarte bine că s-a făcut asta. Oamenii care sunt în spatele acestei aplicații, să spun foarte pe scurt așa, pentru că este multe informații și nu pot să cuprind totul, dar sigur o să mai fac încă un clip despre treaba asta, pentru că mi se pare foarte interesant și vreau să dezbatem mai multe detalii despre acest sistem. În primul rând, persoanele care sunt în fața acestei companii mi se par foarte, foarte interesante, în sensul că consider că sunt niște oameni cu experiență pe acest palier. Deci nu vorbim că au venit persoane din niște bănci clasice, să spun așa, și s-au apucat să facă treaba asta, să aibă o viziune îngustă. Persoanele care sunt în față mi se pare foarte interesante și vă recomand să căutați informații despre ei, pentru că au foarte multe informații publice și asta mi se pare iar o chestie deosebită. De obicei, despre SEO nu găsim prea mult despre istoricul lor, așa pe scurt și chestii superficiale. În primul rând, trebuie să vă spun că CEO-ul este Anton Mozgovoi, care este o persoană chiar foarte publică și sunt extrem de multe clipuri pe YouTube. Sunt multe clipuri în bio, deci pe mozgovoi.me la bio am găsit o grămadă de clipuri de apariții ale dânsului. Este un tip foarte deschis, vorbește foarte mult pe la tot felul de conferințe TEDx și pe profil de criptomonede și așa mai departe. Sunt aici zeci de apariții. Mi se pare foarte interesant să intrați. Nu pot să acopăr toate aceste informații. De asemenea, mai este încă un Anton, tot în conducere. Anton Zagorodnikov. Sper că n-am greșit numele. E CTO și dezvoltator principal cu experiență de peste 15 ani ca dezvoltator și o serie de proiecte în subordinea sa, precum și premii notabile, cum ar fi și câștigarea concursului de programare a Microsoft. Deci, el se ocupă de partea tehnică, să spunem așa, aplicații, a lucrurilor complicate din acest sistem. Deci, important e că mi-am notat așa câteva puncte ca să trecem cât mai repede prin lucrurile foarte, foarte importante în acest sistem. Când depui, de exemplu, niște bani în fondul tău din contul de la ei, în primul rând, nu ți oferă o dobândă de 1, 2, 3%, să zicem cum sunt băncile clasice, poți să ajungi la un 20%. Adică, practic, iau banii tăi, îi investesc în chestii cât mai sigure posibil și ei câștigă niște bani. Deci, ce s-a investit o să aibă un profit. Din acest profit se împarte profitul și cu tine, ceea ce am putea să spunem despre bănci. Ei încearcă să, după cum bine știți, să câștige mai mult ei. Aici la Mover încearcă să câștige și clientul și Mover. Dacă nu câștigă clientul, nu câștigă nici Mover. Și iar o chestie foarte interesantă, pentru că la toate băncile știm că avem acele mici comisioane de tranzacționare, comisiuni de cont, utilizare card, emitere card, nu știu, tot felul de fee-uri care apar de multe ori doar în desfășurătorul lunar pe care îl scoți, dacă îl scoți, altfel s-ar putea să nu prea știi de ele. Toate aceste taxe se compensează practic din aceste câștiguri, care iar practic tu nu le mai plătești, se scad din aceste câștiguri, ceea ce mi se pare iar o chestie pe care au rezolvat-o față de băncile clasice, ceea ce nu poate decât să ne bucure. Aveți aici aplicația de telefon, în curând o să fie, din câte am înțeles, pentru că am avut o mică comunicare pe Telegram cu un reprezentant al lor și mi-au spus că din iunie s-ar putea să apară și versiunea pentru desktop, deci aplicația pentru calculator și atunci practic or să fie pe toate platformele, ceea ce este foarte bine. Aveți toate opțiunile în această aplicație, inclusiv poți să-ți urmărești NFT-urile
poți să primești un NFT direct în această aplicație, poți să trimiți un NFT, poți să-ți urmărești tokenurile, poți să faci swap între tokenuri ca pe Uniswap, ceea ce iar e foarte, foarte, foarte mișto. Nu mai stai să folosești mai multe aplicații, pentru că deja eu, cel puțin, în telefon am făcut o pagină pe telefon la aplicații, numai cu exchange-uri, cu criptomonede, cu aplicații de la fiecare criptomonedă și așa mai departe, cu 4 portofele și nu știu mai ce. Deci, deja devine obositor. Cred că este binevenită o aplicație de tipul acesta care înglobează cât mai multe opțiuni pe care le considerăm noi necesare atunci când utilizăm tot acest univers al criptomonedelor. Dar v-am spus, o să vorbim mai mult despre treaba asta pentru că mi se pare un proiect foarte promițător și cred că e bine să vorbim despre el. Vă recomand să vă informați și vă las în descriere oricum link-ul de la site-ul lor să vedeți mai multe acolo. Și sper să-mi dați un reply așa cum ați făcut la clipul cu băncile. Am avut sute cred că au fost peste 200 de comentarii, ceea ce este fantastic și mă bucur că avem această interacțiune foarte, foarte bună și voi sunteți interesați de acest domeniu. Cam asta vă spun așa pe scurt, pentru că nu vreau să o lungesc foarte mult, dar credeți-mă că mi se pare o chestie foarte tare acest nou sistem. Probabil că o să apară și altele. Sigur că viitorul ne poate rezerva tot felul de surprize plăcute, mai ales acum cu căderea Bitcoin-ului și a întregului ecosistem de criptomonede, de când domnul Musk a considerat că este o glumă criptomoneda și a avut această reacție piața de s-a vândut foarte mult. Eu zic că o să-și revină. Am primit întrebări dacă Bitcoin-ul o să mai crească. Eu sunt sigur că o să crească și nu doar Bitcoin-ul, și multe alte criptomonede care, cred că am mai discutat, multe încep să nu mai fie atât de legate de Bitcoin și să reacționeze neapărat în oglindă, adică când a picat una, să pice tot ce e în spate. Eu sunt sigur că în viitorul nu prea îndepărtat, criptomonedele, unele dintre ele, bineînțeles, vor evolua independent de Bitcoin și atunci o să maturizeze încet piața mai mult și nu o să mai fie această reacție în lanț. Ok, cam atât despre acest lucru și acest sistem de la Mover. Vă recomand să intrați pe el, să aruncați un ochi acolo și aștept reacțiile voastre. O seară frumoasă!